Avem instructori în sălile de fitness, dar mulți dintre ei nu știu mai nimic despre această meserie. Mai bine de jumătate dintre instructorii din țara noastră nu au autorizație și atestat de practică. O spune chiar Federația Română, chiar și așa nu există sală care să nu se laude cu serviciile de înaltă calitate pe care le oferă. În realitate, un instructor neautorizat ne poate aduce mai aproape de pericole, iar în caz de accident, doar norocul ne poate salva. Iar dacă patronul vrea să fie și instructor, facă-se voia lui, că doar el este șeful și teoretic știe tot. Învață pe oricine orice, client să fie. Oricum, recepționera pare preocupată mai mult de ofertele promoționale și nu de siguranța clienților. Mare au parte la început de 2 ședințe de antrenament personal gratuit și apoi oricum să să le arătăm. Așa că instructor până la urmă poate să fie oricine muncește în acea sală, de la recepționări până la cel care spală pe jos. Cât despre calitatea serviciilor, sunt instructor și sunt foarte bune fetele. Sunt vreo 4 fete instructori. Avem instructori în săli, doar că nu sunt autorizați. O statistică a Federației Române de Fitness și Culturism arată că mai bine de jumătate dintre instructorii din cele 700 de săli din România nu sunt autorizați și nu au atestat. Din păcate, sălile din România s-a pus accent doar pe titlul informativ de instructor. Și acel instructor autorizat trebuie să fie profesorul nostru din cadrul antrenamentului. Omul când intră în sală, acel instructor trebuie să știe despre problemele fizice pe care le are. Mult la spate trage. Așa că un instructor adevărat ne va învăța să ne lucrăm trupul corect și, mai important, el știe cum să acționeze în cazul unui accident. Știe să acorde primul ajutor până ajung medicii, lucruri care momentan nu se întâmplă în multe săli de la noi, chiar dacă un curs de atestare nu durează mai mult de 2 luni. Mie să nu cadă pe aici aparate. Dar statul cu mâinile în sân nu ajută la nimic. Nici statul ca instituție de altfel. Nu există nicio reglementare care să oblige sălile de fitness să aibă instructori autorizați. Și nici medici. După cazul Gabriel Cotabiță, chiar ministrul Sănătății a promis că va schimba legea.